Cea mai grea misiune pentru cernăvodanul de rând este de departe asigurarea hranei zilnice. Prin urmare, nu puțin sunt aceia care lucrează ore suplimentare și își dublează sarcinile la serviciu, căzând pradă false impresii că pot face mai mult. Cu toate acestea, oamenii responsabili își cunosc limitele fizice și mentale și pun un accent deosebit pe timpul liber rezervat odihnei, familiei și treburilor casnice. Eu am lucrat și 16 ore. 16 ore pe zi. Da, aici. Da, vă erau remunerate orele suplimentare? Da, da, erau remunerate. Erau alte legi, erau. Credeți că e important timpul liber după serviciu pentru treburile casnice, da, și familie? E foarte important, e foarte important, dar orele suplimentare trebuie bine plătite. Din cauza lipsei de odihnă, ați avut vreodată probleme de sănătate? Nu, no, no, n-am avut, încă nu te omoară. Înainte munceam 8 ore. Și dacă depășeați programul de 8 ore, vă plăteau suplimentare? Când era pe timpul lui Ceaușescu, când lucram la șantier aici, da, ne plătea. 5-6 ore. Pe zi? Da. Deci aveți mult timp liber. Ați putea să ziceți că vă odihniți, aveți timp de odihnă. Da. Și cum, dacă aveți ore suplimentare, sunteți remunerată pentru... Ce faceți în plus? Pentru că muncesc aici în țară. Dar sunteți plătită la adevărata valoare? Îți dai seama că da. La polul opus sunt și cernăvodănii care trăiesc cu speranța că orele suplimentare și respectarea termenelor limită le pot aduce promovări sau bonusuri la salariu. De multe ori însă performanța contează mai puțin decât își imaginează. 12 ore! 12 ore? Da. Și reușiți să vă odihniți? Nu reușesc, dar nu am ce să fac. Aveți pauză de masă la serviciu? Nu. Vă remunerează șeful atât că trebuie pentru aceste 12 ore? Nu avem ce să facem. Asta este. Câte ore vi s-a întâmplat să munciți, să stați cel mai mult la muncă? 12-14. Deci ați actorat și o zi întreagă? Da, 12-14 ore. Cât de important credeți că e timpul liber? După serviciu. Foarte important. Să aveți timp pentru lucrurile casnice, pentru familie? Nu, pentru liniște, pentru relaxare. Chiar dacă nu sunt luate în considerare, în realitate, consecințele unei activități intense și stresante își pot pune amprenta pe sănătatea fizică și mentală a oricărui individ. Scăderea capacității de concentrare sau efort și memoria slabă sunt adesea semnale de alarmă din partea organismului.